fi împreună pentru a ne bucura de o sărbătoare, de un gest dăruit de copiii dumneavoastră și de salutul nostru de la Muzeul Județean Ialomița către dumneavoastră, salut care înseamnă, pe care vi-l transmit și care înseamnă la mulți ani în această sau în aceste minunate zile de primăvară, zile în care, iată, prin intermediul copiilor dumneavoastră, reușim noi să ne revedem la Muzeul Județean Ialomița. Aș vrea să vă spun că la invitația doamnei Peanci Manuela, care îi mulțumesc pentru toată activitatea pe care o desfășoară împreună cu comunitatea de români din Ialomița, îi mulțumesc pentru relația pe care dumneavoastră a stabilit-o cu instituțiile de cultură județene, între care și Muzeul Județean Ialomița, pentru participarea dumneavoastră și a unor reprezentanți de dumneavoastră în cadrul unui mare festival de tradiție culinară ialomițeană, care se desfășoară în fiecare an, în luna octombrie, la situl arheologic, fosta așezare urbană medievală, orașul de Văi, locul unde s-a născut Marele Voievod Mihai Viteazul. Au fost, dumneavoastră, sunt foarte bine reprezentați prin tradițiile culinare pe care dumneavoastră le-a pregătit. Îi mulțumesc că, iată, în urmă cu câteva săptămâni a venit aici la Muzeul Județean Ialomița și ne-a propus această activitate, înscrierea acestui grup pe care dumneavoastră îl coordonează în programul de activități culturale ale Muzeului, culturale educative ale Muzeului Județean Ialomița. Deci, la invitația dumneavoastră, organizatorii de astăzi, Consiliul Județean Ialomița, Muzeul Județean Ialomița, Comunitatea Română din România, filiala Ialomița și Asociația Boața Armânească, iată, toți acești 4 mari organizatori, astăzi, au pregătit pentru dumneavoastră un spectacol, un atelier de confecționat mărțișoare. De fapt, au aranjat cadrul pentru a se desfășura un atelier de confecționat mărțișoare și un spectacol realizat de copii, acești copii minunați, frumos, îmbrăcați, frumos, decorați și care avea și eu să-i văd și în cadrul acestui spectacol. Vreau să vă spun doar un lucru, că la Muzeul Județean Ialomița nu este prima întâlnire de acest gen. De-a lungul timpului, de la înființarea acestei instituții de cultură și până în prezent, noi am avut diverse activități pe această temă, pe tema istoriei comunității de români. Vreau să vă spun că o colegă de-a mea din Muzeul Județean Ialomița, în primii ani, după 1970, a avut o relație foarte apropiată cu membrii a români de aici, din Slobozia, și a reușit să creioneze în acele vremuri o foarte frumoasă colecție de obiecte, de tradiții armânești la Muzeul Județean Ialomița. Această colecție în prezent adună mai bine de 100 și ceva de obiecte, sunt elemente de port, elemente decorative, sunt însemne ale statutului, ale demnității și cu această colecție noi am realizat de-a lungul timpului o serie de expoziții, de adunări, de activități în cadrul acestor expoziții, zic eu, la fel de reușite cum este și cea de astăzi și la fel de importante cum este și activitatea de astăzi, pentru că ea ilustrează o comunitate veche, o comunitate cu tradiție, o comunitate milenară, o comunitate de tradiție latină, o comunitate din peninsula balcanică, într-o permanentă relație cu comunitatea latină de la nordul Dunării. Sunt doar câteva idei pe care le-am și discutat în toată această perioadă de parteneriat cu doamna Peanci și am și spus că am avut câteva preocupări în acest sens, nu foarte multe, asta datorită faptului că jumătate din mine este ialomițean, jumătate din mine este dobrogean din județul Tulcea, am trăit printre reprezentanții ai dumneavoastră, am prieteni, am avut profesori, iar unul dintre ei este cel care mi-a și pus, dacă vreți, unealta cu care eu am reușit să practic de 20 de ani profesia pe care au, pe cea de acolo, mă refer la profesorul Puiu Hașetin, da. Sunt un foarte bun prieten, un model în viață și un dascăl extraordinar. Vă spuneam că pregătim în continuare la sfârșitul lunii mai o altă expoziție pe această temă, o expoziție de data asta în care vom prezenta mult mai mult din ceea ce de ieri și până astăzi colegii de la Muzeul Județean Ialomița împreună cu doamna Peanci au realizat aici în spatele nostru o microexpoziție cu doar câteva elemente de tradiție culturală armânească. Eu salut pe domnul Gabriel Mușat,
Salut pe reprezentantul postului Radio România Internațional. Mă bucur tare mult că ne-am cunoscut. Am și înțeles că dumneavoastră este Pașcular, da? Și la emisiunea la română de la Radio Și la emisiunea limba armânească, de la Radio România. Salut reprezentanții presei alunițene, întotdeauna sunt alături de noi. Vă salut pe dumneavoastră. Și înainte de a da cuvântul doamnei Pean, supletul acestei activități, eu am să dau cuvântul domnului director Ilie Cioacă, reprezentantul Consiliului Județean Ialomița, prezent astăzi aici la această activitate. Mulțumesc, domnul, și eu, în numele Consiliului Județean Ialomița, al domnului președinte Vasile Silvian Ciupercă. Este o zi splendidă, vedeți și afară. O zi splendidă și aici. Vă spun că nu ne așteptam la această manifestare cu totul și cu totul deosebită, sau la nivelul la care se realizează acum. Știam că dumneavoastră și doamna Peanici au abilități în organizarea unor asemenea manifestări, dar credeți-ne că vă spunem cu mare sinceritate că ceea ce se întâmplă acum aici ne depășește orice închipuire. E început de martie, vi-l dăruim dumneavoastră, doamnelor și domnișoarelor, cu tot sufletul și cred că și programul de astăzi vă va aduce acea bucurie pe care o dorim mereu și în fiecare zi în sufletele dumneavoastră. Consiliul Județean Ialomița are cu această comunitate o anumită tradiție în acțiuni și ne bucurăm să sprijinim pentru că dumneavoastră reprezentați un segment important de multiculturalitate pentru Ialomița. Ori chestiunea aceasta ne preocupă să punem în valoare toate elementele de multiculturalitate. Domnul director Florin Vlad vă spunea de festivalul de gastronomie ialomițeană la Casa Tutorii, la care și grupul condus de doamna Peanici a fost prezent și care a lăsat o impresie cu totul și cu totul deosebită. Mă uit acum în ceea ce ați realizat într-un timp foarte scurt pentru întâmplarea de astăzi, întâmplarea artistică de astăzi, acest micro-muzeu românesc. Și dacă vă fac o sugestie, fără să vă... Dar știți că la concursul acesta avem un premiu cel mai frumos stand. Dacă dumneavoastră veți veni în stand cu ce este aici și cu ce aveți valoros, pentru că știu că aveți valoros, și în față cu tradiția culinară românească, eu vă dau șanse mari după acum să câștigați premiul acela. Este o invitație pe care vă facem să întărim aceste colaborări între noi, instituțiile noastre de cultură și comunitatea dumneavoastră. Putem să găsim modalități diverse de a arăta publicului larg ce este valoros în cultura comunității dumneavoastră și sunt sigur că toate aceste manifestări vor avea un grad ridicat de calitate. Pentru că acest lucru ne interesează, să dăm oamenilor calitate și nu întâmplări de tip șușanele. Dumneavoastră veniți aici cu acești copii extraordinari. Eu când îi văd, îmi dau lacrimile. Poate că îmi văd și o copilăria, nu? Dar așa cum sunt ei și așa cum îi creșteți în tradiția dumneavoastră, merită toate laudele pentru cei care fac acest lucru. Încă o dată, vă doresc la mulți ani, doamnelor și domnișoarelor, vă doresc la mulți ani dumneavoastră comunității românești și să ne dorim la mult mai multe acțiuni făcute împreună. Vă mulțumesc și toate cele bune. Bine v-am găsit. Vreau să mulțumesc și eu domnului Mușat și doamnei Manuela Panciu, Ian Peanci, pentru invitația care ne-a făcut-o. Și Vocea Pindului, după cum vedeți, e un grup de bărbați tineri,
toți, care duc tradiția mai departe cu cântecele cele mai vechi, cele mai frumoase armâini. Acum o să începem cu Părânteasca de Mândare, imnul armâinilor. Părânteasca de Mândare, despre gioră cu foc mare, fraz de mumă și de tată, noi armâini, dieta toată, fraz de mumă și de tată, noi armâini, dieta toată, de suproși de zi mormință, strigă noastră buni părință, blestemare să-i dă cap, să care limba lui și-a lasă, blestemare să-i dă cap, să care limba lui și-a lasă, care-a lasă limba lui, scoartă pira focului, să-i zverină iubirul, cu să-i se frică rima foc, să-i zverină iubirul, cu să-i se frică rima foc. El la vatra părintească, fumea să-și cărăsească, de fumei cărări s-o-va și n-a cărneagă să-i faci, de fumei cărări s-o-va și n-a cărneagă să-i faci, care forțe de-a răgomă și de părintească-i nomă, fugătoarea Domnului și dulcea mea somnului, fugătoarea Domnului și dulcea mea somnului. Da. Și acum, pentru că a venit primăvara și mărțișorul, o să începem cu un cântec de primăvară a Nedu Mușat, care se cântă în premieră. Nu s-a mai cântat de mult. Primăveara, mușata primăveară, când-o cine, când-o cine, când-o cine primăvrare, toți armânii ești frumos, când-o cine picurare, toți armânii ești frumos. Puiul cântă, de-atunci cu puiul crește iarba, iarba crește, iarba crește și înverzaște, pe vârlos de cum muncesc. Iarba crește și înverzaște, pe vârlos de cum muncesc. Moșuteață, arată moșuteață, loc arădi, și se închină, să-l-țeli pe lângă punți. Loc arădi și se închină, să-l-țeli pe lângă punți. Armâname, de rute armâname, soare de adi, soare de adi, soare de adi, te armâname, ca limba noastră s-o zburăm. Soare de adi, te armâname, ca limba noastră s-o gâșim.
Ianis Alexandru. Iarna și-adună porțele de sumeri uscate de capul n-au bană. Băbuchea nixotă, piponia încâneaște, tinau amintaticul ampuliseaște. Soarele arșinos până aseara, hăseaște vălozli, de tutra bursa înalță, negurile iara. Hâvă de primăvară. Era v-a văzut cu o poezie de Nușituliu în anii. Nu am avut kilo să înveț, dar m-a să ghiusesc. Reprezintă esența mamei. Cu mine e o poezie foarte mult înșeală. Dormi-n scumplu ali mami, dormi-n alba mea fidani, până mâine dimineață fă-mi tuniți în aninani. Fă-mi tuniți în aninani, că-i noapte și arcoare, și ciurușile țângleață, ochiul ai, ochiul de soare. Lângă cap avea de mamă, ni dormită ca și în ani, până somnul să-l te fură, sfacă niclu în aninani. Închide ochii ca de anghi, scumpea mea mărgăritare, dormi în somnul fără de ise, până să-mi crește Johnny Mare. Până să-mi crește Johnny Mare, și Paris cu steaua în piepte, splângă fetele de vreare de ale mamei, chiu aleptul. Ba să-mi crești ca aleși ca tata, n-am la trup, înșat la față, ca icoană zugrăvsită, ca luțeafir de dimineață. Dormi albul ale mamei, dormi mica mea fidani, ca trandafilă înșată, fă-mi tuniță în aninani. Fă-mi tuniță în aninani, că-i noapte și alcoare și țângleața ta de pate, mirghinoș, oricul de soare. Ăla pe care îi așteptăm pe niții, pe fidării, va să-i Hrisescu să intră dus de adun și să zică numai, haideți, ca fiu, hai puțin cu... Ia. Numai ta o iaste? Cum te cheamă? Acolo. Dă-te numele. Spune-ne, cum te cheamă? Deci ea este cea mai timidă fetiță pe care o avem în grup și se cheamă Forțea Eliza Mihaela. Haideți, fratele, acum să vină și fratele. Haideți. Pe mine mă cheamă Alex. Nu este Alex, dar ieri îmi spunea că pe el îl cheamă Forța Alexandru și George. Să știți, să nu cumva să greșiți de numele lui. Haideți. Costa. Hai, Michi. Ui, Michi. Da. Deci ea este Michi. Ea a spus că pe ea o cheamă Gudu Mihaela Michi. Deci să nu cumva să uitați că ea este Michi. Restul nu mai contează. Ia spune. Cum te cheamă? Gudu Mihaela Michi. Pe mine mi cheamă Manciu Costa Andrei. Hai, tu-ți dea una, vă schimb, tu-ți dea doar de lăinte. Haideți, ieți, hai, Ianis. Pe mine mi cheamă papacă Ianis Alexandru. Pe mine mi cheamă Maria Narcă. Alex Ștefănescu. Pe mine mi cheamă Andrei Ștefănescu Nicolae. V-a văzut cândva. Ei nu viniră de prota. Am luat un telefon și îmi zise, sunt doi ficiori care vor să ină ca o mare miraie. Cum să nu vale între poezie, că nu vor să ină și fără să știvă și ei un zbor ceva. Și vine și am tunul ziua am vițară poezia și avem awații de doi de adun. Era una fiată pe care o știți, de awații cu nupoații, care ne deschide sufletul ca afară. Pe mine mi cheamă Cricu Andra. Haideți! Pe mine mi cheamă Vasile Elena. Deci, acasă îi zice Elena. Așa o strigă toată lumea. Elena Mapsân. Lena, ea este Elena. Și sora ei?
Pe mine mi cheamă Maria Vasile. Mama mea este Neaca Alexandru. Mama mea este Caracostea Cristina. Pe mine mi cheamă Stancu Adrian. Numele meu este Malama Felix Andrei. Numele meu este Cricu Iulia Alina. Deci, îți văzut cum primit cu fata asta. Au atât zor în zâse. Că ea va schimbă vedetă. Ea va schimbă, nu știe cum, dar ea va schimbă vedetă. Și știți-mă că va schimba rămâni, că asta nu e și vedetă. Toată lumea te știe pe internet, tu schiți. Au atât zor, cu ceea că țărbăzează tu. Și la ușă, zic, nu mai intră în astea cine, și poate să vă ajută, nu? Nu, are acolo, asta scumpul. Zic, n-aveți v-am construit ăla, ziceai că vrei să schimbi vedetă și ăla când va zină și televiziunea și toată lumea va schimba, oații tine nu va schimba. Nu-ți poate. Și că o adrăm vedetă, ea este, să știți, de niscânțani. Numele meu este Gudu Alexandra Florina. Mine mi cheamă Gudu Raluca Elena. Numele meu este Hertu Maria Cristina. Numele meu este Mușa Petru. Mine mi cheamă Gheorghe Gostel. Numele meu este T. Alexandru Bence. Avem un mic, Andreea, un mic spectacol de frâmbeare și cu poezii de dadă. Cum s-a, este aproape ziua de 8 martie. Va să-ți dau o zboare și să inițim dadile noastre. Ca să putem cu dada. Deci, dinainte, va să treacă Forțe Alexandru George, dinainte. Manciu Costa Andrei, Papacu Ianis Alexandru. Haideți tot ca să spunem poezia. Gheorghe Constantin, Stancu Adrian, Mușat Petru, Malama Felix, Cricu Iulia, Cristina Caracostea și Hertu Maria. Toată inima ta, fără protele, ce leapsă, intismeam din tu, în ta nu vedeam, măguia creșteam, tu cheam hârseara ta, rândul la mine ei. Prosupul tău, fu protopul ți-l vizui, cu naima mșeată să vădeare îi așteptai, la cheptul tău eu criscui, cu dulții cânte harmonesc cu miligănai. De mâna ta, darea mea, mi ținut și-am dat prota oară imnai. Și protele prăți și hărtile dădești mama mea. Tot n-a fost lângă tata mea, ca fioara Anda, înțidarea mea câța, etripsarea mea bună, mâinile tale ne dădeau, cu hâidipsarea și cândițile tale eu adormeam. Tininea lui Stiș, Ciubunul și Inimarul Stinisescu și Zvoiu Popoi și soia Meau și Noa Găsescu Canuarul Zărținili Adețli și Mișata limba armânească. Ghinime încăceai și o ardeam. Când tine de ghinime învățai, ama, eu nu te ascultam. Pe un urechi intra și pe alta ieșeam. Mamo, n-înțeleg că ne-ați de foame. Mamo, voi să tu cu să bă, calc încă mea așa. Vezi, mă greșești de pantaloni. Calc, mamo, am aluat că voi te asug. Și mă rada mamă, cu vreare, tu te-o rixli, și tu ți că stam pe radă mea dra, mi-a spânăsea cu rășlamuri. Dora va să-mi dea mama, facea meu,
Ca fioara andavzeam pe frunte mi bășai și andam mi turnam cu îmbărțătare mea știptai. Și mi-uris mai de pită ca un climare la turnare era. Sunt tu mama, adu-ți-arle aminte, ți dai mă valiam. Ca luară nu mi-nduiam că tine randa eram și amânam tazim, tine tot în noaptea oglu nu-mi credeai, până turnat acasă nu mi vedeai. Cu cafeoară, cu simasii din bana mea, mama mea, fugi lângă mine, când-i fu greu, când-i fu ghini, tine mi-a îndrupâși, și tot ziua când îi băgă căruna, tine mi-i vloisiși. Tora mamo, când te vede atunci cu nipoții, inima-i se umple de harau. Zbâneți, mamo, mulți ani de oași înclo, si-nveți pe ei, toți pe mine mi-am vițași. Auși și mamă, știi Mutrescu, cum cu atare mă ipsite mâini, mi-a dat piti, gheli și dulțeni buni, și ca fi iarnă, tineam piltești să mestri și părpoză din noi și te-atoi vrus nipoți. De tine mă ți zic, mamă, te voi multul. Și tot natul bana noastră va fi mai bun în iar dit lumii. Și tot ziua când nu vas mai fi cu noi, ca ună icoană, tu casa noastră va să rămâne. Tora Alexandra, n-a va zic poezia de Zoali Dali. Dada mea cea bună, dada mea armâna, când la tine mi mântuiescu, inima-i găsescu, că tine hia leaptă și munti hărți mi-ai dată. Mă-i dădești neată de armână, mă-i dădești și mintea bună. Arză când-i ziua ta, mini voi să te duc eu va, eu alimași gârdini și fruii, lumii bune te ciudii, mași de ghinez să ai parte, cum dă-ți după fapte, bară lungă și sănătate, Dumnezeu să te dea de toate. Tora le părăsesc până la mainițele, să ne zică și ele în poezie, va să ne zică poezia Dada, de Nicolae Tănase Suflaru. Deci, Forța Eliza, Gudu Mihaela, Vasile Maria și Vasile Elena. În față. Hai. Deci, hai. Gata, nu scoate să vă. Hai, ia. Hai. Poezia, să nu are... Nu are mai dulce zbor, n-are mai maritor, cât îi om, cât îi tubană. Și cum este? Așa cum este zborul lui tatu. Bravo! Tinic prota om lucraști, dată până ușaști, cât în mica nu ai, realitate dorma mai. Bravo! Da, tu nu mi te aduci, da, te-ați buraști dulci, cu harau te mutrești, până când tu ia te crești, ia te joacă, ia te cântă, cu harau și vreau multă, și când tu dormi te mutrești, și zățina ca să dezbălești. Că-i mic și nu zbuchești, și că sonă-i înălțești, ia în noaptea cânt-i mari, da, îngătanti ai. În brațe, da, când te ține, ți zburăște-ți bară bunii, ți cântă cântiții de somnul și ți oară te faci maritomul. Marisennu. Dadă, sora Maie, nevestă cu sirtaie, Minduiescu cu Mustinihescu, ună câte ună, i tuti de prână, nevestă cu cărună, șată ca lună. Maie zboară pțână, hândoase ca fântână. Dada ți stucheaște fumea când își crește, soră vluiusite, icoană duhăpsită. Majarea de Costa Gurie. Hârghia Nica nu avea clipate și în hoară părea că și în hoară nu-ți vedea iva lumină, părea că toate casele divină de isihia ți le avea clipată. Sumeniți mână citii, ni gărdină, i căsucache, nu s-a văzut a zbată un suflet, tu scotit de-a lăsată, de-a noapte e misterghiu, ni cam plină. Mași de Adania ghicita umbră, Agalia, imandalui măxăris nu deșteaptă, făcea cu lucrul de asim calea, prin casă soafla data soarelui în dreaptă. Mâine de mani mulatea casa, ștea să dară ca în casa.
Dada mea. Ne aveam nădată cum au dus cu 6 șciori și mulți sănipoți. Iar tuturor găile aduna și la Dumnezeu splăcârsea. De un buș de carne mi-ai crescut, că șciorile au tonat cripări. Și Dumnezeu mulțumiștea fumarea întreagă că-i bâna. Marginea lumilor îl vrea, pe vârnă nu cât gârsea, mutrea ca anul când zbura, este era dada mea. Acum îți poate și Nicula meu, care s-a drăma mare ca mine, Nicula, la ne cântă, deci pare avația armânească, de Alexandru Penci și Nelo Penci. Vanexei deschido, dado bate de la parte, Vanexei deschido. Dado, dado, iar ciucu de-a ști, dado. Vanexei deschido, dado iara ciucu de-a ști, Vanexei deschido. Vanexei deschido. Și auați bițeaște spectacolul nostru, Torara va să puțăm să adrăm marțuri, că nu ti... Mi-a găsit că poate apoi nu mai ne cântă, tu vite sincronica cu cântic. Și de poate ca să apărchim cu marțurile și ficeriții va să adărăți la din Dade. Și Dadele va să le leagă marțurile la ficiori. Haide pe la poarta mea,
noi, ture moi, voi lini. Hai de la mine noi, închindori, ai moi, voi leiele, și-oi gono, La mine, voi noi, închindori ai. Tot n-întreabă, dar tot dacă n-andaine, o Johnny-ia si cale, nu știu ce să-i dă. Tot n-întreabă, dar tot dacă n-andaine, o Johnny-ia si cale, nu știu ce să-i dă. Grei, Johnny, grei, creapă-și plăscănea, dar la tine, Johnny, nu va să gheda. Crei, Johnny, crei, creapă-și plăscănea, dar la tine, Johnny, nu va să gheda. Îi caftă apă, dar tot de chiu ca să-și bea. Nu știu zi să-i fac mărata, inima baia. Îi caftă apă, dar tot de chiu ca să-și bea. Nu știu zi să-i fac mărata, inima baia. Grei, Johnny, grei, creapă-și plăscănea, dar la tine, Johnny, nu va să-i gheda. Crei, Johnny, crei, creapă-și plăscănea, dar la tine, Johnny, nu va să-i gheda. Dicându-i întâsea și ți-l-a iertat mea, eu venim fereau mă grade, greau și inima. Dicându-i întâsea și ți-l-a iertat mea, eu venim fereau mă grade, greau și inima. Crei, Johnny, crei, creapă-și plăscănea, dar la tine, Johnny, nu va să-i gheda. Crei, Johnny, crei, creapă-și plăscănea, dar la tine, Johnny, nu va să-i gheda. Mi-alinai pe un munte înaltă, se clășa meu dor, un Johnny pe gura roci cânta de fluier. Mi-alinai pe un munte înaltă, se clășa meu dor, un Johnny pe gura roci cânta de fluier. Crei, Johnny, crei, creapă-și plăscănea, dar la tine, Johnny, nu va să-i gheda. Crei, Johnny, crei, creapă-și plăscănea, dar la tine, Johnny, nu va să-i gheda. Turta di marzo, sadra maști protul di marzo. Era o turtă cu imiși uscate, cu mare, cu stafid, cu nucă. Pensa sadra mașa oară, mași atunci. Și mi-ndui că n-aflai mini rețeta. O cârtai, cadru sunt. Dar nu să zic care, nu știe care cum e asta rețeta. Da, întrebai pe grupi, și e la modă. Dar știi că vedeți la dau la toți cu o mică, îți vedeți. Toraci Limeani vă hârăscusesc că aveți minit și Toraci Limeani va să adare marțul. Vă invităm o analtă sală să adrăm de-a doua în marțul. Curioasă cătițeaua și va să ne mai adunăm. Ne adunăm. Da, dar noi plătim, voi ne-ați degeaba. Ne-ați voi să nu se deschide asta. Lasă-i podei.
munții înverzeau. Aveau iartă cu animalele care au coboră de mari, au de păsărit. Ei aveau tot timpul dorința de a sărbătoare la Dumnezeu să fie rod de pământ, să aibă ce să-și crească animalele. Mai vrei ceva? Te ajut? Ia, uite cum fac poză, uite să face poză, nene, îmi vrea vlog. Ia uite cum arată fructul de mai Păi tu nu ori chișața, nu mai treabă. Dă o foarfecă, ceva, o linie. Foarfecă? Da, o linie, ceva acolo, ring. Da. A să o prezrezi și mai bine. A, uite și asta aici, a? Bă, n-ați zis voi de mine că nu fac. Nu mai trebuie să mai nata. Hai, domnule! Deci mie nu am spus să nu pierd foarte mult. Am făcut foarte mult. Marțul au 13 vruți ascultători și nutritori de la Armâni și numai așa Armâni, de la canalele de Radio România Internațional și TV Radio Macedonia. Chimu Slobozia, Aristusită a Călisearelieții Năufeații, una dadă Armână, Manuela Peanci și Fălcarea de Ialomița, prezidentul Gabi Mușat, cu ajutor de la Muzeul Județean Slobozia, Ialomița, și toți salanții care îndrupără este mușată Arad de marțul. Vine marțul, e că cum este numai la a tău evenimentul dărută Manuela. Schia mea da de tinisită. Zisem ca să adrăm și marțul și ziua, da? Deci nu
să le adrăm de adun, că erau cilimeani și de-a poate nu puteam să le adrăm. Dar inii marțul, lipsea să adrăm marțul, ori marțul, cilimeani nu va să aprochie să vă de Paște. Da, Lihia. Mutritori v-ați vedea ațeariți fără filmate pânătora, ama cu scurte zboară să-mi spun cum îți dezvârti adunarea de azi. Pe mine totul e mult umșat. Voi lipsește să vedeți dacă da risi sau încă nu. Mi hârsi mult să ved atâți cilimeani de adun, cu strani armonești, care zisele poezii și cântițe armonești și hârsesc cu sigil de adun și adară ca pe un hai de dadă, doar de dadăi și dadele să le adară marțuri, să le leagă la picioriți și să ne hărsim de adun. Cum s-a dar marțul? Că văd că luai tu mână, de ții părmătita, zic așa, ții hir cu ții, hini împiltit. Deci marțul armonesc nu-ți poate să adară marți cu hir de lână. Maia sau cu hir acasă ei, tu aprinde marțul, cu un tor de lână roșu, unul albu, sau să împiltească marțul de toți niții ale casei, de toate featele și cu mărțeani. Care n-avea mărțeani, putea să schimbă și mașchilul gol. Da, ca să ne chindisească, ne cheamă cu mărțeani. Eu îl băga marțul și ții semnul, ții semnificația are aici tu marțul. Semnul de inirea prunderii și de ifis, de sănătate. Marțul se băga la gușă, de gușă cu un pără, mală măzică de asemenea, ca să nu se alească fața și să chibă tot corpul sănătos, ca în bizilic, ea stare pe săță. Vigilic. Vigilic, cam brățare. La cafe mână, schimbă mâinile chischine și sănătoase. Da, și la n-ai mai niții de până tu 7 ani și la cicioare. Ca să fie sănătoase și să nu se încheagă și nu ne mușcă lăpătura. Dar ea băga și la bărbați. La bărbați, băga și la bărbați. De curauă. De curauă, da. E, cât se purta, nu viacață mesă, nu? Da, cât se purta părbădii. Și mine ar zi un permit și atunci când făgeau tulpolii. Le agățau marți ca să toarnă sănătoși. Toarnă sănătoși. De la care lua și documentația ta, să spun, așa ție, Marghelati, a este adunare și cu marțuri și cu poezii. Deci, adică stai tot la toată lumea. Aveam și mine discuții cărții și pe internet, dar nu le-am primit toate de adun. Și mine poezii de dată nu am văzut. Și băgai pe internet nu? Și să captă ajutor. Care are să împitrească poezii, adețile de marț. Și eu mi-e hârsi mult să vezi că mulți ani noi pe tricură. Hârsirea Albina Vata, că a Ipinia și Tichea, nu spun, aș fi mei. Să bucurăm așa, am pitricu scumpă-i data, cartea lui de poezii de ficeriți și cântiții adrate de carbinușie. Nu putem să discutăm cu Migrani, că fură mult agonia. Chirolul scurt. Da, nu poate să discutăm pe toate. Și un cânticul care l-aveți avut, Mihali Crepcu, face mult pe drumul ca să ne petreacă și mult îmi șape și Hristusim de awații și altă oară va să ne cântăm ajutorul. Năbânează și toți, Alechea și poeții scriitori din Acuvata și Mihali Prefti, în ajutară, te ajutară. Da, și de la cartea Obiceiuri și Tradiția Române, de Iline Nicolau, de în altă carte, Nicolae, da? Tot așa am găsit anumite trimiteri la obiceiurile care se făceau. E adestic și subțeau. Marțul scurta n-au zile. În ziua de Sarandu,
inițial scoteau și dacă ți-au de un trandafir de adică de un spate de pom, ca să închisească și să aibă tichi, să le aducă lândărușile, să le aducă stranii noi de Paște. Și aceia mulți sărăsiți erau ninte, minim ciulușii aduți de care le aveți. Deci protul din aprindul marțul s-a dat tulboare piră. S-a dat piră. Niții alegau, deci când s-apropia așa de mult ușat. De tahina erau ei presimșat. Una doară de la un fitică din Parea. Una poezie, ți-o scoși pe mea, ne pare că reprezintă mama. Deci mama, mași trei și aramărații, una mamă cu doi niți. Iar punii tu mândilă, una singură cu mată. O freazi mama îndauă. Și a doilor ficiuriți le dea de punea totul. Mamă, griră doi. Ați ia-ți ți-ar mâine? Voi doi, le zise în însa. Arab de oșpări de pâine. Deci, bună poezie. Deci, cum vă ziceam, că s-a drau piră tulboare și mai erau piră de ala, vițini care n-aveau caie și așa, și-a drau un foc mare și toți ficiorii însăreau peste foc și strigau cât puteau ei. Puțiți șoare și nepurți, strigine beara. După aia să cu... Prin veara. Da, prin veara, dar și ea este zbolul, că eu așa la fel, că vine veara. Dar și ea este, tu dau locul, că vine veara. Și dacă intrau în casă și vedeau cu Maia cum adrea marțului și se deșteau că de băga marțul, se băga și la ei. Și cu tare la voi și ei ațenii care erau uitați cu noaptea țeană. Tașina când îi vedeau niții, mielul cu casa și cu marțul, scursiți erau ei. Până nu știu de asta, dar Rica, când aducem aminte de acel chirou. Și finalul de marțul se băgau pe candatul ca să vină în ușile și avea un zbor. Și am înțeles, nu știu bine, ca să am agrusit câțiva. S-a dat marțul, se zicea, șuță ghinețele și bunețile în casă, șuță probi în casă și câtii buni. Și atunci când îi băgau marțul, stai, că aveam avanță. Să aibă gurile ligate a dușmanilor, a șerpilor și a năpârților, a rău de ficioare a mei să nu da și trivârnă de acasă. Deci era marțul să băga ca să hibă toți sănătoși. Treabă bine, să hibă sănătoși la lucruri să aibă timp. Aprindând marțul, ea se nicună de miracole. Sfântul Dor. Featele de amățare lisează și la perți, și băgau cu pitin niște sfânturi lucruri care să-i aducă Johnny ca Magonia, să aibă tihi. Unul de la 3 tori, care aveau ficiori și erau mântate și se ducea la biserică cu ea, s-a băgat un bulit așa cu ceva și hira albul, a roșu și lai. Și a doua zi mergeau la biserică și scuteau, se vedea de care noaptea ți-a lipsea să se anisează John, care depinde cum era înalt, mic, care și era tichea și la față se mărea una la altă. Putea hiro alb, avea tichea care era bună. Era roșu, era și era și. Cam atât era, dar nu era bună. De 1 de marț, de protul de marț, s-a dau turtele cu fructe uscate, cu ghimici și uscate, cu adrăm și noi, ieși, prota arățile adrai, dar ieșire bune, că le sunt care turtele. Și mași tuzoațea, dar tigăni, 9 de marț, s-a dau tigăni și s-a dau un an mai sunt 40 de tigăni, cafea ai, de tani care era, și acelor care le ariseau nichea mâncarea, lisea să bea și 40 de chelchi de beare de ceva, că așa lisea, dacă afuți ai suntul, lisea să fie găsit pe cât. Mai este un primit și scurtul este mai mic la marție.
Da, filmul că una moașă avea trecut scurtul și una moașă avea două dau cupri și cu iez. Și vignea ca pe ochi în cap. Și nu trecut scurtul, ei în zilele 7 a marțului și moașa a ieșit cu prăbzile tupade și a cățat să arădă de marțul marțului, iată, de cum de intrăm tu zilele bune și toate sunt bune și așa. Marțul sunt lărâi. Tease la viținul mai, dă și ani dau zile, că uite, ți zice moașa asta, ți așa, zice când, la Prieș, zi aici, până la șcurtă. Și șcurtă zice, da, cum e contribui, să dau zile, v-ați picat cum mai am înainte. Și când o aflățit să iau un scântit și un bleț, și bleță și moașă și căpi și tot, de-aia șcurtul este mănicul, e cu 20. Da? Este și pe 29, ca fi 4 ani, sunt un Casianu. Care și ațel. Ne-ați la Dumnezeu și toți iau zâmbie, mai mine nu. Și Dumnezeu zice, dar tine ți-e bună, dragi tine, să-ți adar și ție un zâr. Și tot atunci intra eu Nicola. Bud Muceani. Stai puțin, mami, că mai am de făcut broșa ta, mai am... Eu ietenea și ți urși și era un bimte pe mare și unul căravi că să vrea să scufundă. Și așa mine mi-arcai și salvai și curavea și pe oameni. Și Dumnezeu zice, vezi? Ai Casian. Uite, aici se dățeau ziua din număr. Că fac adoră lucruri bune. Ea a fost de oață și ca fi 4 ani să ies la mine. Și așa ca fi 4 ani, ai Casian, are și el un ziua. E și meslul scurtul e mai lungul până ziua. Unul are la 4 ani. Mult umșat dorută Manuela, cu mare vreare și dor, li spun toți, ca acum și la părăstăsearea de azi, este îmșat adeti a marțului. De aici, mulți te știu ca dascaliță, te mutream, numai și mine, toți de sală, cum spuneam, cu vreare și dor ți aruți pe lucruri cu ficiuristii, pe lucrul anamisa de tini și alanță de toxani, cât se vrei să aduni, e că și să scoți o videală, toate a este adres. Deci așa să le putem că vaschiară. Este adres vaschiară și asta e mărturie. Sunt multe bune și multe umșate și niția noastră de vreau să înveață, că fără zărținile noastre, așa limba se învățva. Și asta. Și așa să înveață limba și rășițele, pe tandamuțe, pe jocuri, pe puteai să le captăm atenția, să fie. Și mi hărsim multul zâși și un spectacol și ca fi o jertmă ca fi unul mai zice și la Nant. Uite, ți-mi șața, dar la armune și ții un șate asta. Și așa... Crește numeri lumii, dorul, vrearea. Și așa ține mărim că mai bune, și așa să ne ascundem. Să mă cu ascunderea. Și așa să ne scutem de migdani și tuti. Că și mai mâini. Asta și... Mica onoarăți Haristosim, Călisearii Prota și Prota, redacția armânească de la Radioul Internațional de București și Timșata Adeti a Marțului Mândripsești, Cadărihia cu ajutor de la instituțiile locale, de la comunitate și de la scriitorii poeții cu Republica Macedonia din Acuvata și de Părtoasa Canadă Mihal Prefti, una mușuteață cu cânticul și aleapsiră ficiorul Mușat Petre, care a sunat Lătusescu, și cu fata Cricu Andra. Băgai pe ei, au boate și mergem cu migdanii pe aici și
Mihal Preftin de Adi cu mare carau. Și mult pitimul ajungă la noi. Și că noi și ca floare va să vedem și va să uităm și altul. Și discoasem tu videale. Videale, dar să harmonii cadrăm. Și schimb sănătoși, nu? Care am dat la să nu și mamă. Și cam acum. Care susțin Nica Onoară, Duruț. Răstusirea Boața Pintului. Și a Boața Pintului, dar e chiar o adrară mai avută. Andaluța și cu cumșate de cântiții a lor. Deci au și nițele cântări. Evident, de la Societatea Culturală a Română a Răstusirii, al Costel, și cu Chirui, al Steluței, de la CTRM, Țiini, a Țâia, al Iori Ișutar, care îi scoate cu mintani, iar n-am să le ține adrăm. Farmazon, frate, Farmazon care el iase înapoi a camerei, el ca nu are iase dinainte, dar înapoi a dat multe lucruri. A Muzeului Județean, a Consiliului Județean, deci mini văzut că awații în Muzeul Județean are o colecție de strani armenești și locuri multe strani, multe de tutti, și măsurile astea, chiptare, tutti, calitați de lucrurile. Cadarica, duruți ascultători și mutritori apostolilor Radio România Internațional și TV Radio Macedonia, a avut haraua, suvides, aici Arad, Manuela Beanci, un româncă, durut armâncă dadă, si feații, legătura feații, un apunti anamisa de steaua de dor, pareia cu adeta de nuntă de 1981, 82, 83 și priu fură cu spunerea aluștor adete de nuntă, Manuela Beanci, cum o spuneam, apuntea pisti Chiro, ea de la 1983 pentru da 13 cu a ei gaireti, cu a ei vreare și dor de isnafea armânească. Una rută miare româncă, cum spuneam, zvede că este armână a noastră, una dadă, una dascaliță, putem să spunem, snăbânează, scrisusească și să ducă lucrul mai largu, să-i bânează taifa, nicuchirlu și ficiorlu, ți undru păscu cu lucrul, cu cânticlu, cu joclu și toți alanță armăinții sunt de avărilea. Snăbânează ai mulță. Asta să ceva, că nicuchirul nu e băriaște, să nu știți că toate sunt bune și acestea. Ți-al ca copioară, au altă zi la biblioteca națională de la zi pe Pap Santa, zic Pap Santa, eu ți-l lucru. Că pe mine mă băriaște nicuchirul. Toată ziua armânam. Mai alat, că mai ai și de lucru, și asta, și alții astea. Ei nu pot. Nu poți că îți veade vrearea de inimă și suflet. Nica Onoară snăbănez, sănătate multă, hârâtică cu lucrul la tău și care ați vrei, a pleacă urechea și cătă nicuchirul, să o asculți. Ura, fără el... Da. Va să adaugă și alții și alții dadi și alții mieri, armânii și numai. Mutriți. Mutriți ați cum a dat rămață. Tot timpul dadi, niți, ia mutriți. Viață, de aici. Viață, și să și toți de acum, niți, mări. Andam străini, știm, care din timp, Aristo, nu,